Băi, frate, cu lopata aruncă. Băi, nu ți-e bă rușine! Aruncă, mă, că nu știi că aici... Aruncă, uite. Perioada asta, aici, partea asta n-aruncă, uite. La Nicolești îi dai lui ăla palte bani, că ducă să le planteze, scoate și boabilii din ac și ia și boabile acasă de la găini. Și pe alea din acțiile, a? Poate ți le aruncă. Bagă goale. Ia uite, fratele meu. Ia uite-te. Râs. Ai, găleata ta, hai. Râs și că vii la pește. Veniți la Blasova să prindeți mânzul. Toată ziua. Gata. Să odihnești acum. Dar dă exact unde să ducă ea cu barca aia, cu motorul electric. Păi știe că tot... Uite carasul, uite frate, ia uite. Ia uite, carasul. Hai mă.